brațele tale pământul îl ții. Mamă, cu ruga ta sfântă oprești calomnii. Ești izvorul nesecat, ești zâmbet curat, un vis adorat. Mamă, buchete de flori sunt copii din brațe. Mamă, din pieptul tău curg doar șuvițe de vin. Doamna Claudia, scumpa noastră, toată lumea asta minunată este adunată în jurul dumneavoastră astăzi. Sunteți omagiată. Dar câți ani frumoși aveți în suflet, doamna Claudia? În suflet tot 70. E așa? Mai tinerică, da? Doamna Claudia, noi cu această inimă mare venim să vă felicităm cu această zi minunată. Sunteți o persoană cu o inimă la fel de mare. Iar asta ne face ca noi la aceste femei frumoase să venim în vizită, să le vizităm și să le spunem că au o viață atât de minunată. Și uite câți oameni frumoși aveți în jur astăzi alături de dumneavoastră. Fiecare din ei bănuiesc că au câte un cuvânt de bine de spus și câte un cuvânt de felicitare. Așa și noi, la cele mai minunate femei, venim cu darul. Și pentru că sunteți o ființă dulce, avem și o surpriză dulce pentru dumneavoastră. Și ce merită femeile astea minunate? Să aibă brațele pline cu flori. Așa că acest buchețel de flori, doamna Claudia, este pentru dumneavoastră. Din toată inima. Scumpa noastră, dar știți oare cine v-a organizat surpriza asta așa frumoasă? Nu, ia spuneți-ne și nouă, cum credeți? Cine vă iubește cel mai mult? Vitea cu Valea. Uite așa, credeți că Vitea cu Valea sunt cei mai iubăreți, da? Tare iubesc. Da. Eu i-am dorit, eu i-am crescut și eu iubesc toți, mă. Toți, da. Ești aproape, da? Ești mai aproape. Uite așa. Sunt mai aproape ca și vecini? Sau aproape sufletește? Sufletește. Uite așa. Cine are grijă de femeia asta? Eu, dacă nu facem așa. Da? Este și meritul lor. Dar ei se străduie pentru frumoasa lor mamă. Frumusețea nu depinde de vârstă. Câți copii aveți, doamna Claudia? Trei copii. Eu i-am dorit, m-am dat la Dumnezeu și el m-a ascultat și mi-a dat. Și i-am născut, i-am crescut și iubesc până la ultimul. Iacă așa. Trei copii, trei bucurii are mama. Da? Și de toți acești copii vă iubesc la fel de mult. Da, cineva e că e mai alături și e mai săritoare la nevoie, dar ei toți vă iubesc foarte, foarte mult. Toți, eu știu, puteți mă iubesc. Pe lângă copilașii ăștia, ei deja v-au mai adus. Băieții, fetițe, bujurei, da? Și toți s-au unit într-un gând și într-un suflet, în inima asta mare, ca să-i spună lui mama și la bunicuța asta frumoasă și la mama soacra asta minunată, cât e ea de importantă în viața lor și datorită dumneavoastră că v-ați născut, au apărut și ei pe lume. Le-ați dat cel mai scump cadou, viața. Așa-i? Mama, ești de la Pulșoi. Și acești oameni minunați au scris pentru dumneavoastră câteva rânduri. Dragă noastră mamă, mai spune cineva, scumpă soție, iubită bunicuță, din partea noastră te felicităm cu frumoasa sărbătoare, ziua ta de naștere. Din mâinile tale pământul rodește, pe urmele tale iarba înverzește, pe chipul tău soarele răsare. Din graiul tău ștergi orice urmă de durere. Pe părul tău se văd ani ce au trecut. Pe fruntea ta s-au întipărit riduri de demult. În ochii tăi stelele tresar. Cu zâmbetul tău florile răsar. Un îngeraș să te păzească. O îmbrățișare să te încălzească. Un zâmbet să te facă fericită. Și o inimă să te facă iubită. La mulți ani, scumpa noastră! Astăzi îți urăm o zi plină de fericire, de liniște și de momente frumoase de neuitat. Să ai parte numai de împliniri, satisfacție, dar cel mai important, sănătate. Fie ca cel mai bun să vină și de acum încolo. Ai avut o viață frumoasă, ai crescut copilași, nepoței, iar viața continuă, doamna Claudia.
Astăzi este ziua dumneavoastră și numai a dumneavoastră. Toate gândurile bune sunt despre tine astăzi. Și azi, dar și în fiecare zi, bucură-te de viață. Viața este frumoasă. Uite câți oameni frumoși ai alături. Primește petala vârstei ca pe o binecuvântare. Credința și iubirea să te însuțească pretutindeni, iar împlinirea să o întâlnești la fiecare pas. Cele mai iubite ființe ale tale îți doresc la mulți ani și îți punem sus și tare. Te iubim, ne mândrim cu tine și mulți ani și toți fericiți. Cu drag, Ole. Această surpriză vine din partea fiicei Valentina, bineînțeles, de la Victor, soțul Dumitru, de la nepoței Andrian și Adriana, de la feciorul Alexandru și Cristina și de la nepoței Anișoara și Nicu. La mulți ani, scumpa și iubita noastră! Mulțumesc, mulțumesc, tare! Le mulțumesc din toată inima că ei m-au susținut și am ajuns, nu nimeni crede că eu am ajuns la 70 la vârsta asta. Dar cum au trecut 70 de anișori? E, eu mi-e din ea, mi-e rând, dar am trecut. Am trecut. Dar repede au trecut sau greu? A fost mai greu, dar ei nu fost, dar mai greu. Dar așa am trebuit și așa am vrut să mai... Nu m-am depărut. Câți ani aveți împreună, domnul Dumitru? Tata de șase mai la anul ăsta de mort. Asta trecem în 2020. Asta avem 50 de ani. Cum au fost 50 de ani alături de doamna Claudia? Da, să vă spun de ea. Dar ce-i dorim noi la scumpa soție? Sunt mă tragurea. Ce-i dorim noi la scumpa mamă? Eu îi doresc mult sănătate, fericire și lutată. Au fost timpul și bune și grele. Da, s-au descurcat. Slănând, goi, n-am luat. Ne-au purtat de grijă, ne-au crescut la vârsta asta. Și vreau. Vreau să le mulțumesc tare mult și ei sănătoși. Să ajunge și la strănepoți, că nu a rămas atâta. Bucurie. Eu și-am venit roșiu. Știți ca fiecare familie, vor un băiat și o fată. Dar eu am apărut băiat, a doua. Hai să-i zămutați. Nu mă sănătoși, nu să ajung la strănepoți. Și doresc mult, mult sănătate. Dragă mamă, eu îți doresc mult, mult sănătate și toate cele bune. Să fii sănătoasă mereu, să ai grijă de tata, părlată și părtineță. Mă uit la mama e bătrână și tânără, nu să zic eu. Tot ce făcea ușor o dată, acum face atât de greu. Văd ochii ei plini de lumină, de iubire, privind la mine osteniți. Simt pașii ei odată sprinte în capul greu și opoziți. La mulți ani, mamă! Mamă, tu ești persoana care m-a văzut prima dată pe lume. Tu ești persoana care am dedicat primul cuvânt. Tu ești persoana care m-ai ținut de mână când am plăcit prima dată primul pași. Tu ești persoana care m-ai ținut, ai fost lângă mine când am plecat prima dată la școală. Tu ești persoana care a stat și a chemat medicul când eu mă băneam. Pentru tot și pentru toate, tu ești prima persoană din inima mea. La mulți ani, mamă, vreau să-ți doresc multă, multă sănătate, o viață lungă, să ajungi și la strănepoți și să fii ocrutită de Dumnezeu și mulți, mulți ani înainte, la mai mulți și la mai mare, la mulți ani, vă felicit și oaspilor noștri pentru că ne-au stimat și suntem toți împreună la așa o sărbătoare frumoasă care a ajuns mama la 70 de ani. Vă felicit cu sărbătorile de iarnă care se apropie, vă felicit cu Crăciunul care tot se apropie. Și vă mulțumesc din suflet la toți, la toți și multă sănătate, mami. Vă mulțumesc și dumneavoastră de la surpriză că ne-ați ascultat și ne-ați onorat asistența. Vă mulțumesc din suflet la toți, la toți. Vreau să spun, mama, că e cel mai important om în viața mea și o iubesc din suflet de mult. La mulți ani, mami. Bună mea, bunică bună, cu tine e atât de bine, nimeni nu știe să spună o poveste ca și tine. Ești un munte de răbdare și mă ierți când eu greșesc, cu
uneori te supărtare, dar tu știi că te iubesc. Ai muncit o viață întreagă, să ne fie nouă bine. De vei fi cândva bolnavă, noi o să îngrijim de tine. Anii trec, se duc și dacă, vei fi slabă și bătrână, vei rămâne întotdeauna, bunicuța mea cea bună. Vreau să-i mulțumesc mult bunicii mele pentru că ne-a dus, ne-a ocrotit și a stat nopțile cu noi. Îi mulțumim foarte mult pentru stăruința care le-a pus în nouă. Suntem foarte răscunzători. Mulțumesc mult! Bunica are dreptul la 70 de dorințe. Are mai multe, dar nu știu dacă s-a îndeplinit. Așa. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Dar cine să trăiască, cine să trăiască, la plăcere în chemat cu aici și o ascultat și mulțumesc frumos. Eu îmi iubesc copiii cu dă sufletul, Xaniei. Și nepoți tot așa. Eu îi zic tot Bujoriu, mama, Teociu, mama, că e Xaniei. Eu tot m-am crescut cu copiii, așa spun și încă. Așa va, ca pe mine. Da. Și m-am îndresc cu gânduri de enorm. Și eu... Știți, am ajuns la vârsta asta în șerțință. Dar nu ne credem! Așa? N-am trăit în rău. Este o frate bună. Bună. Bună din Dumnezeu. Da, mă, așa n-am dat. N-am dat. Știți cum pasă n-am dat? Da, bravo. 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 Iacă așa. Și de acum înainte, cât o vrea Domnul, tot așa. Dansând să-i face, să-i mergeți. Cu multă lume frumoasă alesă. Ești sacru cuvânt, melodia ce-o cânt. Ești sfânt legământ între cer și pământ. Între cer și pământ, ești sfânt legământ, mamă. Ești sacru cuvânt, melodia ce-o cânt. Ești sfânt legământ între cer și pământ. Între cer și pământ, ești sfânt legământ, mamă, sacru cuvânt. Mamă, clipele cele mai grele strigăm, mamă, în amintiri și în vise te avem. Ești o pasăre în zbor, ești un cântec de dor, un pom roditor. Mamă, pe brațele tale pământul îl ții. Mamă, cu ruga ta sfântă oprești calomnii. Ești izvor.